Tuborg dă tonul! Înscrie codul promoțional și poți câștiga 7 autoturisme Mercedes-Benz, 10 console de gaming, 20 de căști wireless Harman Kardon și 40.000 de pachete de bere. Simte ritmul premiilor Tuborg! Cu Tuborg 00 ești tu însuți. 0 regrete, 0 distracții pierdute. Sunt în control. Azi suntem parte dintr-un nou început. În fiecare zi trăim rolurile vieții noastre de oriunde. Schimbările vin cu perspective și ritmuri noi. Ne redescoperim împreună pe cea mai mare scenă. Tuborg dă tonul. Simte ritmul.